găsit, este primul episod și aș vrea să facem, de fapt să vă arăt jocuri top 7 jocuri, mă scuzați, top 7 jocuri cele mai tare pe tablet. În primul rând este Dragon City, care este un joc foarte tare la rândul lui. Minecraft Pocket Edition, care și el este un joc foarte interesant la rândul lui. Shadow Fight 2, și el este un joc mai interesant. Piggy Boom, și el este tot un joc atât de interesant. Cum ar fi și Slither, și el este tot la fel de interesant. Și mai este Geometry Dash Lite, și el este bun. Și în primul rând CS Portable, pentru că toată lumea cred că îl știe, este foarte bun. Cam atât a fost cu videoclipul meu. Mai multe data viitoare, să-mi trimiteți comentarii și în comentarii să-mi trimiteți un joc, tot felul de jocuri, da? Cam atâta, sper că v-a plăcut.